Între timp, liniștea care învăluia orașul în acea dimineață părea să ascundă o tensiune invizibilă, o neliniște care nu putea fi explicată prin cuvinte, dar care apăsa pe sufletul celor care, fără să știe încă, urmau să fie zguduiți de o veste devastatoare. Civan, singur în fața unei realități pe care nu o mai putea nega, simțea pentru prima dată că nu mai are control asupra propriei vieți. Diagnosticul primit nu era doar o sentință medicală, ci o condamnare care îi răsturna toate planurile, toate speranțele și, mai ales, tot ceea ce construise alături de Leila. În acel moment, ceea ce îl durea cel mai mult nu era frica de moarte, ci gândul că ar putea deveni o povară pentru cei pe care îi iubea. Își amintea fiecare clipă petrecută alături de Leila, fiecare privire în care regăsise promisiunea unei vieți împreună, și tocmai de aceea nu putea accepta ideea ca ea să fie martora degradării lui. În mintea lui, plecarea devenea nu un gest de lașitate, ci unul de sacrificiu. O formă tăcută de iubire, în care alegea să dispară pentru ca ceilalți să nu fie nevoiți să-l piardă pas cu pas. Nu după mult timp, decizia deveni acțiune. Civan ajunse la Cursat, omul în care încă mai avea suficientă încredere încât să-i ceară ajutorul pentru ceva atât de drastic. Privirea lui era hotărâtă, dar în adâncul ei se citea o oboseală profundă, ca și cum lupta se terminase deja înainte să înceapă. Îi ceru să îl ajute să dispară, fără explicații, fără întoarceri, fără promisiuni. Cursat, deși surprins, înțelese gravitatea situației din tăcerea care însoțea fiecare cuvânt al lui Civan. Nu era o simplă plecare, ci o ruptură definitivă de tot ceea ce fusese viața lui până atunci. În același timp, într-un alt colț al orașului, Leila începea să simtă că ceva nu este în regulă. Nu era pentru prima dată când intuiția o avertiza, dar de această dată senzația era mult mai apăsătoare, mult mai greu de ignorat. Fiecare gest al lui Civan din ultimele zile, fiecare tăcere, fiecare evitare părea acum să capete un sens dureros. Hotărâtă să afle adevărul, îl urmărise până la spital, iar ceea ce descoperise acolo îi zguduise întreaga lume. Vestea bolii lui Civan nu era doar un șoc, ci o ruptură în însăși structura emoțională a Leilei. Pentru prima dată după mult timp, dorința de răzbunare, care îi ghidase fiecare pas, începea să se clatine. Tot ceea ce construise, toate planurile, toate calculele deveneau insignifiante în fața posibilității de a-l pierde. În acel moment, Leila nu mai era femeia calculată și rece care își pregătise revenirea, ci o femeie speriată, disperată să nu piardă singura persoană care îi dăduse un sens vieții. Fără să mai stea pe gânduri, Leila le dezvălui membrilor familiei Ildiz adevărul. Reacția lor fu imediată și violentă, ca o explozie de emoții reprimate. Șocul, neîncrederea, furia și durerea se amestecau într-un haos imposibil de controlat. Nimeni nu voia să accepte că Civan, cel care fusese mereu un pilon de echilibru, putea fi atât de vulnerabil. Dar dincolo de reacțiile individuale, un lucru devenea clar, niciunul dintre ei nu era dispus să stea deoparte. Când au realizat că își luase rămas bun de la Ipec, un fior rece le-a străbătut tuturor trupurile. Gestul lui nu era unul banal, ci un semnal clar că plecarea lui nu era temporară. Era modul lui de a închide ușile fără să lase loc pentru întoarcere. În acel moment, panica s-a transformat în acțiune. Fără să mai piardă timp, familia a pornit în căutarea lui, fiecare minut devenind o luptă contra unui destin care părea deja scris. Orele care au urmat au fost marcate de disperare. Căutările nu erau doar fizice, ci și emoționale, fiecare încercând să găsească un sens în decizia lui Civan. De ce nu le-a spus? De ce a ales să plece singur? Întrebările rămâneau fără răspuns, iar tăcerea lui devenea din ce în ce mai apăsătoare. Cursat, prins între loialitate și vinovăție, încerca să reziste presiunii, dar privirile celor din jur îl sfâșeau mai mult decât orice acuzație directă. În cele din urmă, cedă. Nu pentru că ar fi vrut să trădeze încrederea lui Civan, ci pentru că înțelesese că uneori loialitatea înseamnă să alegi ceea ce este corect, nu ceea ce ți s-a cerut. Le spuse unde se află, iar acea informație deveni imediat scânteia care reaprinse speranța în inimile tuturor. Când l-au găsit, Civan nu mai era omul care plecase. Nu pentru că s-ar fi schimbat fizic, ci pentru că în ochii lui se citea deja resemnarea. Era ca și cum își acceptase soarta și își construise în jurul ei o liniște falsă, o barieră menită să îi țină pe ceilalți la distanță. Dar acea barieră se prăbuși în momentul în care îi văzu pe toți acolo, în fața lui.
Dragostea lor nu era discretă, nu era controlată. Era copleșitoare, sinceră, imposibil de ignorat. Fiecare gest, fiecare privire, fiecare cuvânt rostit sau nerostit îi arăta că nu este singur, că nu a fost niciodată. Și totuși, reacția lui fu una de respingere. Nu pentru că nu ar fi vrut ajutorul lor, ci pentru că nu putea accepta ideea de a le cere un sacrificiu atât de mare. Refuzul lui a căzut ca o lovitură peste toți. Nu era doar o decizie medicală, ci o declarație de independență dusă la extrem. Pentru Civan, a accepta ajutorul însemna a accepta că nu mai este suficient de puternic pentru a se salva singur. Dar pentru cei din jurul lui, acest refuz era o condamnare la neputință. Leila îl privea în tăcere, încercând să înțeleagă nu cu mintea, ci cu sufletul. Știa că nu poate lupta împotriva lui, nu în acel mod, dacă voia să-l salveze, trebuia să ajungă la partea din el care încă mai credea în viață. Dar pentru asta, trebuia mai întâi să renunțe la tot ceea ce fusese până atunci. În acel moment, fără să știe încă, Leila făcea primul pas spre o schimbare care avea să redefinească nu doar relația ei cu Civan, ci întreaga ei existență. Pentru prima dată, răzbunarea nu mai era centrul universului ei. Pentru prima dată, cineva devenea mai important decât trecutul. Și tocmai această schimbare avea să declanșeze un lanț de evenimente pe care nimeni nu le putea anticipa. În același timp, tensiunea care se instalase între Civan și cei din jurul lui nu făcea decât să adâncească prăpastia dintre dorința lui de a se retrage și voința celorlalți de a-l salva. Fiecare încercare de a-l convinge se lovea de același zid invizibil, construit din orgoliu, teamă și o formă de iubire greșit înțeleasă. Pentru el, sacrificiul însemna să plece. Pentru ei, sacrificiul însemna să lupte alături de el. Între timp însă, Leila începea să înțeleagă că nu putea câștiga această luptă prin forță sau prin insistență. Civan nu era un om care să cedeze sub presiune, iar orice încercare de a-l obliga nu ar fi făcut decât să îl îndepărteze și mai mult. Era nevoie de altceva, de o schimbare profundă, de o ruptură nu doar în el, ci și în ea însăși. Pentru prima dată după atâta timp, Leila își dădea seama că nu poate controla totul. În tot acest timp, familia nu era dispusă să accepte refuzul lui Civan. Fără să țină cont de voința lui, au luat o decizie comună, vor merge la spital și vor face toate testele necesare. Nu era doar un gest de solidaritate, ci o declarație clară că viața lui nu îi aparține doar lui. Fiecare dintre ei era pregătit să își pună propriul corp în joc, să suporte durerea și riscurile, doar pentru a-i oferi o șansă. Leila, în mod surprinzător, devenise centrul acestei mobilizări. Deși în trecut fusese cea care manipula și controla situațiile în umbră, acum acționa la vedere, fără calcule, fără strategii ascunse. Îi adunase pe toți, îi împinsese spre această decizie și, mai ales, se asigurase că nimeni nu rămâne în afara acestei lupte. Inclusiv Nur și Mali, două figuri care până nu de mult reprezentau pentru ea dușmani sau aliați periculoși, deveniseră acum parte din același efort. Faptul că Leila insistase ca și Nur să participe avea o încărcătură profundă. Nu era doar un gest practic, ci unul simbolic. Pentru prima dată, își obliga dușmanul să fie parte din salvarea celui pe care amândoi, în mod diferit, îl iubeau. Era o inversare a rolurilor, o situație în care trecutul nu mai dicta prezentul, ci era suspendat temporar în fața unei urgențe mai mari. Nu după mult timp, rezultatele primelor analize au început să apară. Atmosfera din spital devenise aproape ireală, fiecare respirație fiind încărcată de speranță și teamă. Când s-a aflat că Nur, Mali și Ipek sunt compatibili, un val de emoții a străbătut grupul. Era, pentru prima dată după mult timp, o rază de lumină într-un peisaj dominat de întuneric. Dar chiar și această veste, care ar fi trebuit să aducă alinare, a fost întâmpinată de Civan cu aceeași rezistență. Pentru el, compatibilitatea nu însemna salvare, ci o nouă povară. Ideea că cineva apropiat ar putea suferi pentru el, că ar putea risca viața sau sănătatea pentru a-i oferi o șansă, era de neacceptat. Refuzul lui nu mai era doar o reacție, ci devenise o poziție fermă, aproape imposibil de clintit. În același timp, Tufan, încercând să înțeleagă mai bine situația, a discutat direct cu medicul. Ceea ce a aflat a schimbat perspectiva întregii situații. Boala lui Civan nu apăruse brusc, ci era rezultatul unui proces lung,
alimentat de stres, de tensiuni acumulate și de lupte interioare nerezolvate. Era, într-un fel, o consecință a vieții pe care o dusese, a poverilor pe care le purtase în tăcere. Mai mult decât atât, medicul a subliniat un detaliu crucial: donatorul ideal ar fi fost un frate sau o soră biologică. Această informație a căzut ca o umbră peste speranța recent apărută. Pentru că, dincolo de compatibilitatea tehnică, se deschidea o întrebare mai profundă, una legată de sânge, de familie, de legături care poate nu erau pe deplin cunoscute sau înțelese. Între timp, Leila continua să acționeze, dar nu doar în plan medical. Înțelegea că pericolul nu vine doar din interior, din boala lui Civan, ci și din exterior, din oamenii și situațiile care puteau complica lucrurile. Decizia de a-i duce pe Nur și Mali la casa mamei sale nu a fost una întâmplătoare. Era un loc încărcat de trecut, dar și un spațiu în care credea că îi poate proteja. Acel gest avea o dublă semnificație. Pe de o parte, era o măsură de siguranță, o încercare de a-i ține departe de pericolele care îi pândeau. Pe de altă parte, era un test. Un test pentru Nur, pentru Mali, pentru loialitatea lor, pentru capacitatea lor de a pune deoparte propriile interese în fața unei situații limită. Cu toate acestea, liniștea aparentă nu avea să dureze. Pentru că în adâncul ei, Nur nu era genul de persoană care să accepte să fie mutată ca o piesă pe o tablă de joc fără să reacționeze. Dorința ei de control, nevoia de a-și recăpăta poziția și influența nu puteau fi reprimate atât de ușor. În același timp însă, ceea ce Leila nu putea încă anticipa era faptul că această decizie avea să declanșeze o serie de evenimente neașteptate. Pentru că, într-un univers în care fiecare personaj ascunde ceva, fiecare gest poate avea consecințe mult mai mari decât pare la prima vedere. Pe de altă parte, relația dintre Leila și Civan ajunsese într-un punct critic. Nu mai era vorba doar despre iubire sau despre trecut, ci despre viitor. Leila știa că dacă nu reușește să-l convingă să lupte, toate eforturile vor fi inutile. Dar pentru a face asta, trebuia să renunțe complet la vechea ei identitate. Și tocmai acest moment de ruptură urma să devină decisiv. Pentru că ceea ce avea să îi spună lui Civan nu era doar o declarație, ci o renunțare totală la ceea ce fusese până atunci. Iar această alegere avea să schimbe nu doar destinul lui, ci și echilibrul întregii povești. În același timp, în interiorul lui Civan se desfășura o luptă tăcută, mult mai violentă decât orice conflict exterior. Deși era înconjurat de oameni care îl iubeau, de priviri care implorau și de mâini întinse gata să-l salveze, el continua să se retragă în sine, ca și cum fiecare gest de afecțiune nu făcea decât să-i adâncească durerea. Pentru el, iubirea devenise o povară, nu pentru că nu o simțea, ci pentru că o simțea prea intens. Între timp însă, Leila ajunsese la limita răbdării sale emoționale. Nu mai putea accepta pasivitatea lui, refuzul lui constant de a lupta. În mintea ei, fiecare secundă pierdută însemna o șansă în minus, iar fiecare ezitare a lui devenea o condamnare. Dar, spre deosebire de trecut, nu mai reacționa cu furie sau manipulare. De data aceasta, durerea o făcea sinceră. Într-un moment în care tăcerea devenise insuportabilă, Leila a ales să rupă toate barierele. Nu cu reproșuri, nu cu acuzații, ci cu o confesiune care venea din cea mai adâncă parte a sufletului ei. Îi mărturisi lui Civan că nu mai vrea răzbunare, că nu mai vrea să trăiască pentru trecut, că tot ceea ce a definit-o până atunci nu mai are sens dacă îl pierde. Era, fără îndoială, cea mai radicală schimbare din viața ei. Acea declarație nu a fost doar un moment emoțional, ci un punct de cotitură. Pentru prima dată, Leila își abandona identitatea construită cu atâta grijă, renunța la planurile ei și la scopul care o ținuse în viață ani de zile. Totul pentru un singur lucru, ca el să aleagă să trăiască. Această sinceritate dezarmantă a avut un efect pe care nimeni nu l-ar fi putut anticipa. Civan, care până atunci se agățase de ideea că plecarea lui este un act de iubire, începea să își pună la îndoială propriile convingeri. Pentru prima dată, vedea consecințele reale ale deciziei sale, nu doar în abstract, ci în ochii Leilei. În lacrimile ei, în vocea ei tremurată, în disperarea ei sinceră. Și acea imagine îl zguduia mai mult decât orice diagnostic medical. Nu după mult timp, rezistența lui începea să se fisureze. Nu complet, nu definitiv, dar suficient cât să lase loc unei speranțe fragile.
Ideea de a lupta nu mai părea imposibilă, ci doar dureroasă. Iar această schimbare, oricât de mică, era suficientă pentru a reaprinde determinarea celor din jur. În tot acest timp, tensiunile din jur nu dispăreau, ci se transformau. Dacă până atunci lupta fusese între viață și renunțare, acum devenea o cursă contra timpului și a circumstanțelor. Familia continua să aștepte rezultatele celui de-al doilea set de analize, fiecare clipă fiind încărcată de incertitudine. Fiecare apel telefonic, fiecare mesaj devenea o posibilă veste care putea schimba totul. În paralel, însă, liniștea aparentă din casa în care Leila îi dusese pe Nur și Mali începea să se destrame. Nur, obișnuită să controleze fiecare situație, simțea că pierde teren. Faptul că era izolată, că nu avea acces la informații, că nu putea anticipa următoarele mișcări o destabiliza profund. Pentru o persoană ca ea, lipsa controlului era mai greu de suportat decât orice pericol real. În același timp însă, această stare de tensiune o împingea spre o decizie care avea să schimbe din nou cursul evenimentelor. În loc să accepte situația, Nur a ales să reacționeze. Dar nu direct, nu deschis, ci în stilul care o definise întotdeauna, din umbră, printr-o mișcare aparent invizibilă, dar cu consecințe majore. Denunțul anonim pe care l-a făcut nu a fost un act impulsiv, ci o strategie. Pentru ea, revenirea la Conac nu era doar o dorință, ci o necesitate. Acolo era terenul pe care îl cunoștea, locul unde putea influența lucrurile, unde putea recâștiga controlul. Dar modul în care a ales să ajungă acolo a fost unul riscant, chiar și pentru standardele ei. Când poliția a apărut la ușă, realitatea a lovit cu o forță neașteptată. Leila, surprinsă, nu a avut timp să analizeze situația în profunzime. Pentru ea, acel moment a fost o trădare clară, dar direcția în care și-a îndreptat suspiciunile nu a fost cea corectă. În mintea ei, cineva din exterior îi descoperise, cineva îi urmărise, cineva îi vânduse. Această confuzie a determinat o reacție rapidă. În loc să fugă, în loc să se ascundă mai adânc, Leila a ales o soluție neașteptată, să îi ducă exact în locul în care nimeni nu s-ar fi gândit să îi caute, Conacul. Era o decizie paradoxală, dar în același timp genială. Într-un joc în care toți se așteptau la mișcări logice, alegerea unei variante ilogice devenea cea mai sigură. Familia, deși surprinsă, a acceptat această decizie. Nu pentru că ar fi fost convinsă de corectitudinea ei, ci pentru că în acel moment totul se învârtea în jurul lui Civan. Dacă această mutare putea contribui, chiar și indirect, la salvarea lui, atunci merita încercată. Pe de altă parte, în umbră, un alt fir narrativ începea să se dezvolte. Kader, o prezență care până atunci nu fusese în centrul atenției, intra acum în scenă cu o forță neașteptată. Înregistrarea pe care o avea nu era doar o simplă dovadă, ci o armă. O armă capabilă să distrugă relații, să schimbe alianțe și să creeze haos. Momentul în care i-a trimis-o lui Mali a fost calculat cu precizie. Nu prea devreme, nu prea târziu, ci exact atunci când presiunea asupra lui era deja la un nivel ridicat. Mesajul era clar, dacă nu plătește, totul va ieși la iveală. Iar pentru Mali, această amenințare nu era doar una financiară, ci una existențială. În acel moment, echilibrul fragil dintre personaje începea să se destrame. Fiecare avea ceva de pierdut, fiecare ascundea ceva, fiecare era prins într-o rețea de decizii și consecințe care devenea din ce în ce mai greu de controlat. Și tocmai această acumulare de tensiuni avea să pregătească terenul pentru ceea ce urma. Pentru că, în timp ce toți erau concentrați asupra salvării lui Civan, pericolele reale începeau să vină din direcții neașteptate. Iar adevărul, ca de fiecare dată, urma să iasă la suprafață exact în momentul cel mai nepotrivit. În același timp, liniștea aparentă care se instalase după întoarcerea la Conac nu era decât o iluzie fragilă, un echilibru precar care putea să se prăbușească în orice moment. Fiecare dintre cei prezenți simțea, într-un mod diferit, că lucrurile scapă de sub control, că prea multe forțe invizibile se ciocnesc în același timp, iar centrul acestei furtuni rămânea, inevitabil, Civan. Pentru el, revenirea la Conac nu adusese liniște, ci dimpotrivă, îi amplificase conflictul interior. Privirile celor din jur, pline de speranță și de teamă, îl apăsau mai mult decât orice durere fizică.
Simțea că fiecare dintre ei își proiectează asupra lui propriile dorințe, propriile frici, iar el devenea, fără voia lui, locul unde toate aceste emoții se întâlnesc și se lovesc unele de altele. Între timp însă, Leila nu mai era dispusă să lase lucrurile să curgă de la sine, după tot ceea ce se întâmplase, după decizia ei de a renunța la răzbunare, în interiorul ei se născuse o determinare nouă, mult mai profundă și mai curată. Nu mai lupta împotriva cuiva, nu mai încerca să distrugă trecutul, ci lupta pentru ceva, pentru viața lui Civan. În tot acest timp, rezultatele analizelor continuau să întârzie, iar această așteptare devenea o tortură. Fiecare zi fără un răspuns clar era o zi în care speranța se amesteca cu disperarea, iar liniștea din conac devenea din ce în ce mai greu de suportat. Oamenii încercau să își continue rutina, dar fiecare gest era mecanic, fiecare cuvânt era încărcat de o tensiune nerostită. Nu după mult timp, însă, vestea despre rezultatele finale începea să se contureze, chiar dacă nu era încă oficială. Informațiile primite de la medici, discuțiile purtate pe ascuns, toate indicau același lucru: există șanse reale de salvare. Dar aceste șanse veneau la pachet cu alegeri dificile, cu riscuri, cu sacrificii pe care nu toți erau pregătiți să le accepte. În același timp însă, presiunea asupra lui Civan creștea. Nu mai era vorba doar despre el, ci despre toți cei din jur. Fiecare încerca, în felul său, să-l convingă, să-i arate că viața lui merită luptată, că nu are dreptul să renunțe. Dar tocmai această presiune îl făcea să se simtă din ce în ce mai sufocat. Pe de altă parte, Leila începuse să observe schimbările subtile din comportamentul lui. Nu mai era la fel de rigid în refuz, nu mai evita complet subiectul. Era ca și cum, undeva în adâncul lui, o parte începea să cedeze, să accepte ideea că poate există o cale. Dar acea parte era încă fragilă, ușor de distrus dacă nu era protejată. În același timp, în umbră, situația dintre Nur și Mali devenea din ce în ce mai tensionată. Prezența lor în conac nu era una liniștită, ci încărcată de suspiciuni, de resentimente și de frici. Nur, deși revenise în locul unde se simțea cel mai puternică, nu mai avea același control ca înainte. Simțea că ceva i-a scăpat, că există variabile pe care nu le poate controla. Între timp însă, amenințarea venită din partea lui Kader începea să apese tot mai greu asupra lui Mali. Înregistrarea pe care o primise nu era doar o simplă dovadă compromițătoare, ci o armă care putea distruge totul într-o clipă. Fiecare mesaj, fiecare apel de la Kader era ca o numărătoare inversă, un avertisment că timpul lui se scurge. Mali, obișnuit să controleze situațiile, se afla pentru prima dată într-o poziție vulnerabilă. Nu putea ignora amenințarea, dar nici nu putea acționa deschis fără să riște să atragă atenția. Era prins între dorința de a rezolva problema și nevoia de a păstra aparențele, iar această tensiune începea să îl consume. În tot acest timp, Leila rămânea concentrată pe un singur obiectiv: să îl țină pe Civan ancorat în realitate, să nu îi permită să se întoarcă în acel loc interior unde renunțarea părea mai ușoară decât lupta. Îl urmărea din priviri, îi observa fiecare gest, fiecare schimbare de expresie, încercând să anticipeze momentul în care ar putea ceda din nou. Într-un astfel de moment, când liniștea dintre ei devenise aproape apăsătoare, Leila a ales să-i vorbească din nou. Nu cu disperarea de dinainte, ci cu o calmă hotărâre. Ea a reamintit nu doar de promisiunea pe care i-o făcuse, ci și de tot ceea ce ar pierde dacă ar renunța. Nu în termeni de obligație, ci de sens. Pentru prima dată, nu îl mai implora să trăiască, ci îl invita să aleagă viața. Această diferență subtilă avea un impact profund. Pentru că, în acel moment, Civan nu se mai simțea constrâns, ci înțeles. Nu mai era împins de la spate, ci sprijinit. Și tocmai această schimbare îl făcea să își regândească poziția. În același timp însă, pericolele din jur continuau să crească. Prezența poliției în trecutul apropiat, amenințările lui Kader, tensiunile dintre Nur și ceilalți, toate acestea formau un context instabil, în care orice greșeală putea avea consecințe grave. Era ca și cum fiecare pas înainte era însoțit de două riscuri noi. Pe de altă parte, familia începea să își arate adevărata forță. Dincolo de conflictele din trecut, dincolo de secrete și resentimente, se contura un front comun. Nu era un front perfect, nu era lipsit de fisuri, dar era suficient de solid încât să susțină lupta care urma.
Și tocmai în acest punct, când speranța începea să prindă contur, iar Civan părea pentru prima dată dispus să ia în considerare o șansă reală, evenimentele din jur se pregăteau să lovească din nou. Pentru că în lumea lor, fiecare moment de liniște era doar preludiul unei noi furtuni. Iar ceea ce urma să se întâmple avea să testeze nu doar voința lui Civan de a trăi, ci și capacitatea tuturor de a rămâne uniți într-un moment în care totul părea să se destrame. În același timp, toate firele tensionate care se adunaseră până atunci începeau să se strângă într-un nod imposibil de ignorat, ca și cum fiecare alegere, fiecare secret și fiecare emoție ajunseseră într-un punct în care nu mai puteau fi amânate. În centrul acestui nod rămânea Civan, dar în jurul lui, fiecare personaj își purta propria luptă, propriile frici și propriile calcule. Pentru Civan, schimbarea nu a venit brusc, ci ca o conștientizare lentă, dureroasă, după tot ce îi spusese Leila, după tot ce văzuse în ochii celor din jur, începea să înțeleagă că plecarea lui nu era o soluție, ci o fugă. Nu mai putea nega faptul că decizia lui nu îi afecta doar pe el, ci distrugea viețile tuturor celor care îl iubeau. Și, pentru prima dată, ideea de a lupta nu mai părea o povară, ci o responsabilitate. Între timp însă, Leila simțea această schimbare și o proteja cu o grijă aproape obsesivă. Știa că este fragilă, că orice șoc, orice tensiune neașteptată l-ar putea face să se retragă din nou în acel loc interior unde renunțarea părea mai ușoară. De aceea, fiecare gest al ei devenise mai atent, mai echilibrat, mai matur. Nu mai era femeia care forța lucrurile, ci cea care le ghida cu răbdare. În tot acest timp, presiunea din jur continua să crească. Situația lui Mali devenise critică. Kader nu mai lăsa loc de amânare, iar fiecare clipă în care nu primea banii ceruți transforma amenințarea într-un pericol real. Pentru Mali, nu mai era vorba doar despre reputație, ci despre supraviețuire. Dacă înregistrarea ajungea la tufan, consecințele ar fi fost devastatoare. Pe de altă parte, Nur începea să își piardă echilibrul. Revenirea la Conac nu îi oferise controlul pe care îl anticipase, ci o realitate mult mai instabilă. Relațiile erau tensionate, încrederea era fragilă, iar faptul că era implicată direct în procesul de salvare a lui Civan o punea într-o poziție vulnerabilă. Pentru prima dată, nu mai era cea care dicta regulile, ci una dintre piesele de pe tablă. În același timp însă, această vulnerabilitate nu o făcea mai puțin periculoasă, din contră, o împingea să gândească mai mult, să observe mai atent, să caute oportunități acolo unde ceilalți vedeau doar haos. Dar chiar și ea simțea că lucrurile scapă de sub control, că există prea multe variabile pe care nu le mai poate gestiona singură. Între timp, familia continua să aștepte rezultatele finale, iar această așteptare devenea aproape insuportabilă. Fiecare privire schimbată, fiecare conversație în șoaptă, fiecare suspin trăda o tensiune care nu mai putea fi ascunsă. Era un moment în care toți realizau că nu mai există cale de întoarcere, orice decizie urma să schimbe definitiv viețile lor. Nu după mult timp, confirmarea a început să prindă contur. Existau compatibilități reale, existau șanse concrete. Dar aceste șanse veneau la pachet cu alegeri grele, cu sacrificii care nu mai puteau fi evitate. Pentru prima dată, discuția nu mai era dacă se poate face ceva, ci cine va face acel ceva. În acel moment, toate privirile s-au întors, inevitabil, spre cei compatibili. Nur, Mali, Ipek, fiecare dintre ei devenea, fără să vrea, parte dintr-o decizie care nu mai era doar personală. Era o alegere între viață și frică, între responsabilitate și instinctul de conservare. În același timp însă, Civan, care până atunci refuzase totul, făcu un pas pe care nimeni nu îl aștepta pe deplin. Nu a spus direct că acceptă, dar nici nu a mai respins ideea. A fost o tăcere diferită, o tăcere care nu mai însemna închidere, ci deschidere. Și acea tăcere a fost suficientă pentru ca speranța să revină cu o forță nouă. Leila a simțit acel moment ca pe o victorie tăcută. Nu era o victorie asupra lui, ci una împreună cu el. Pentru prima dată, nu mai erau pe poziții opuse, ci pe același drum. Și acel drum, deși plin de obstacole, avea acum o direcție clară. Pe de altă parte, umbrele nu dispăreau. Amenințarea lui Kader rămânea, tensiunile dintre personaje continuau, iar trecutul fiecăruia era încă acolo, gata să iasă la suprafață în cel mai nepotrivit moment. Era clar că salvarea lui Civan nu va rezolva totul, ci doar va deschide un nou capitol.
În tot acest timp, Leila realiza că alegerea pe care o făcuse, aceea de a renunța la răzbunare, nu era una temporară, ci definitivă. Nu mai putea reveni la ceea ce fusese înainte, pentru că ceva în interiorul ei se schimbase ireversibil. Nu mai era ghidată de ură, ci de o dorință sinceră de a proteja, de a construi, de a salva. Iar această schimbare nu era doar personală, ci avea să influențeze întregul echilibru al poveștii. Pentru că într-o lume în care toți luptau pentru putere, pentru control sau pentru supraviețuire, alegerea de a lupta pentru viață devenea cel mai puternic act dintre toate. În final, ceea ce rămânea nu era doar o luptă pentru vindecare, ci o transformare profundă a tuturor celor implicați. Civan nu mai era doar un pacient, ci un simbol al alegerii. Leila nu mai era doar o femeie însetată de răzbunare, ci una care învățase să iubească dincolo de durere. Iar ceilalți, fiecare în felul lui, erau forțați să își redefinească propriile limite. Și astfel, în timp ce speranța începea să prindă contur, nimeni nu putea spune cu certitudine ce va urma. Pentru că, în lumea lor, fiecare victorie venea cu un preț. Iar prețul acestei lupte abia începea să fie plătit.